Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Ana Maria Vasile și vă spun bun găsit la emisiunea Consultanță pentru Siguranță. Continuăm astăzi seria discuțiilor legate de antreprenoriatul în România, despre momentul de început al unei afaceri, cum se dezvoltă ea și mai ales cum se poate menține pe linia de plutire și mai mult decât atât să aibă succes. Discutăm astăzi cu domnul Orlando Sas, președintele Consiliului Directorial Renania, și cu doamna Iulia Osman, director executiv Raiffeisen Insurance Broker. Bună ziua, bine ați venit la Money Channel. Domnule Sas a dezvoltat o afacere începând cu anul 1995 și aș vrea să vă întreb cum ați început această afacere și mai ales cum s-a schimbat mediul de afaceri din 95 până în prezent. Prima factură a companiei pe care am condus-o până recent a fost emisă în martie 1996 și trebuie să constatăm că lucrurile au evoluat de atunci și până astăzi și cred eu că mediul de business în România a evoluat înspre bine. Cât a fost de greu atunci pentru un antreprenor să înceapă o afacere și cât este de complicat acum? Cred că este vorba de două tipuri de dificultăți diferite, dacă mi se permite această exprimare. Și aici aș aminti doar câteva elemente. În anii 95-96, tot ceea ce însemna partea de infrastructură necesară oricărui tip de business era mult subdezvoltată. Și aici, doar ca să amintesc cu titlul de exemplu, imposibilitatea de a avea acces la resurse valutare. Nu știai niciodată dacă vei avea astăzi din partea băncii un răspuns sau mâine sau poimine cu privire la niște facturi pe care urma să le plătești. Serviciile, în general, erau sau aveau carențe destul de mari. În schimb, piața avea o altă dinamică. Piața absorbea foarte mult la vremea respectivă. Și erau mult mai multe oportunități decât astăzi? Erau alte tipuri de oportunități. Eu cred că oportunități sunt în permanență, trebuie doar să știm să le identificăm și să le fructificăm. Astăzi există o altă realitate. Există tot ceea ce înseamnă infrastructură sau este mult îmbunătățită. Astăzi poți să externalizezi foarte multe din activitățile pe care altădată trebuia să le faci în interiorul firmei. În schimb, astăzi piața este mult mai saturată, n-aș spune neapărat mai matură, pentru că gradul de maturitate implică și un anume tip de dezvoltare, dar este o piață mult mai concurențială decât era atunci. Spuneați că astăzi poți să externalizezi mai multe activități, nu trebuie să le mai faci singur. Despre un soi de externalizare vorbim și aici la Consultanță pentru Siguranță. Este vorba de externalizarea riscurilor, managementului riscului până la urmă. Cum a evoluat de atunci încoace mentalitatea antreprenorilor români? În ce măsură sunt acum mai dispuși decât atunci să apeleze la ajutor de specialitate? Eu cred că au evoluat antreprenorii în acești ani și era și normal să fie așa. Dacă mergem puțin înapoi în timp și ne referim la acele vremuri, toți antreprenorii făceau oarecum, sau marea lor majoritate, făceau activitate de pionierate. Astăzi lucrurile stau puțin altfel. Astăzi antreprenorii au avut posibilitatea să vină în contact cu ceea ce înseamnă business-ul modern, și astăzi lucrurile stau puțin diferit și suntem într-o altă etapă decât eram acum 15-16 ani. Percep altfel antreprenorii acum riscurile la care este expusă afacerea lor? Cred că da, și cred că un factor sau un moment important în această viața antreprenorială a reprezentat-o anul 2008 și anume debutul crizei în România. Eu cred că foarte mulți antreprenori care nu aveau o foarte mare tangență cu conceptul de precauție, astăzi nu mai sunt în domeniul antreprenorial, pentru că realitățile crizei i-au obligat să-și restrângă activitățile. Cei care au știut să fie atenți și la ceea ce înseamnă riscuri și să fie precauți în zonele în care este important să fii precaut, sunt și astăzi prezenți și, desigur, ei știu astăzi să
valoreze mult mai bine ceea ce înseamnă o asigurare de risc sau chiar și o consultanță în acest domeniu. Doamna Osman, domnul Sas vorbește evident acum din perspectiva unei companii cu experiență care deja s-a stabilit foarte bine pe piață. Vreau să vă întreb pe dumneavoastră însă cât de receptivi sunt asigurătorii în a asigura riscurile unor companii mici sau unor companii aflate la început de drum? Da, într-adevăr, produsele de asigurare de pe piață sunt segmentate în funcție de dimensiunile afacerii despre care vorbim. Atunci când negociezi prețul și negociezi condițiile, evident, dimensiunile contează, ai o altă capacitate de negociere, însă produsele de asigurare sunt acoperitoare indiferent de nivelul de dezvoltare în care se află o firmă, fie că este la început de drum, fie că este deja o mare afacere cu o cifră de afaceri importantă. Evident, experiența antreprenorului contează, modul în care, comportamentul lui, atât în legătură cu modul în care gestionează business-ul, cât și în legătură cu parteneriatele pe care le are. Și aici mă refer la comportamentul de care amintea și domnul Sas, acela de a preveni, comportament preventiv, modul în care gestionează afacerea, modul în care organizează astfel încât să o protejeze, măsurile de protecție pe care le ia și de securitate, protecția la incendiu, securitatea împotriva furturilor și modul în care se comportă pe piață, modul în care își încheie contractele cu partenerii de afaceri, toate acestea determină comportamentul lui și societățile de asigurare sunt foarte atente la toate aceste aspecte atunci când cotează un risc. Domnule Sas, a spus așadar pe picioare o afacere foarte importantă, ați adus-o din 95 până în 2012 și presupun că va continua mult timp de acum încolo. Până la ce nivel vă implicați în controlul acestei afaceri și în ce măsură ați reușit să externalizați atribuții? Nu neapărat din firmă, cât din atribuțiile dumneavoastră. Așa cum aminteam și la începutul întâlnirii noastre, vă spuneam că eu am deținut funcția de director general al companiei până pe data de 1 februarie 2012. Deci de la începutul începuturilor și până în 1 februarie 2012, când puterea executivă a companiei a fost transferată în mâinile unui director general, unui manager profesionist și, desigur, a echipei de management care îl înconjoară. Rolul meu, dincolo sau după acest moment, devine un rol strict de a superviza direcțiile de dezvoltare generale și direcțiile strategice pe care le-am agreat împreună cu directorul general și, desigur, un rol consultativ atunci când acesta se impune. De ce v-a luat atât de mult timp să cedați până la urmă puterea executivă? E vorba de lipsa de încredere? E vorba de faptul că un om în momentul în care deține controlul total se consideră mai puternic? Foarte interesantă întrebarea asta. De ce mi-a luat atât de mult timp? Sau ce v-a determinat până la urmă să faceți acest pas? Există câteva elemente care aș vrea să le înșirui aici, și anume există momentul 2008 în care compania atinsese la vremea respectivă un nivel record al cifrei de afaceri, și anume atinsese 22,3 milioane de euro ca și cifră, iar în toamna lui 2008 a intervenit criza. Împreună cu colegii din companie am regândit tot ceea ce înseamnă strategia și reorientarea strategică a companiei și am reușit împreună cu ei în anul 2011 să readucem nivelul cifrei de afaceri acolo unde ne-a surprins criza în 2008. După ce am repoziționat firma din punct de vedere al parametrilor financiari la același nivel, am putut face și pasul în lateral, și anume acela de a preda frâiele executive ale companiei unui manager profesionist. Ideea era de mult, făcea parte din această strategie, dar am considerat că momentul în care reușim
să reechilibrăm din punct de vedere al performanței ceva ce exista înainte, de acolo încolo putem preda ștafeta către o echipă nouă și care are ca țintă repoziționarea companiei pe un trend ascendent din punct de vedere al performanțelor ei. Acum, sigur, nu știu dacă e mult sau puțin timpul care a trecut, dar pot să vă spun că în ultimii ani eu, ca și antreprenor, am avut foarte, foarte multe lucruri de învățat și probabil că și această lărgire a orizonturilor a condus spre această decizie și această realitate, și anume că un antreprenor la un moment dat trebuie să își asume și să-și dea seama de limitele pe care le are și să știe ce știe să facă foarte bine și din ce punct încolo trebuie să apeleze la specialiști. Eu am considerat că momentul a venit acum și am fost pregătit să fac acest pas. Dacă ar fi să o luați de la zero cu un alt business în acest moment, la ce riscuri ați fi atent? Antreprenorii, în general, sunt oameni care, atunci când încep un business, dacă sunt debutanți, sunt obișnuiți să facă ei cam totul. Și le este foarte greu, pe măsură ce se dezvoltă acea afacere, să tot cedeze din atribuții și din responsabilități. Pentru că, la un moment dat, este mult mai simplu să faci ceva și să și controlezi, decât să, după aceea, să tot trebuiască să revii asupra unor procese sau unor segmente și să verifici. Principalele riscuri principalele lucruri pe care un antreprenor le învață după ce parcurge un astfel de ciclu este acela de a învăța să structureze de la bun început compania pe nivele ierarhice foarte clar delimitate, astfel încât și responsabilitatea și puterea de decizie să coincidă cu nivelul ierarhic impus. Altminteri, va risca să recadă în ceea ce se cheamă micromanagement și în talentul oamenilor de a delega în sus toată responsabilitatea. Ceea ce, evident, îi închide lui orizontul și îl blochează pe el în ceea ce ar trebui să facă el. Așadar, în acest moment, dacă ar fi să o luați de la zero, ați apela mult mai curând și mult mai des la ajutor de specialitate, ați externaliza mai rapid anumite activități către persoane, către profesioniști care se ocupă de astfel de activități. Evident. Și m-aș întoarce puțin la ideea anterioară și aș spune că, în opinia mea, un antreprenor la început este mai puțin probabil ca să apeleze la ajutor din exterior, dar pe măsură ce se maturizează și antreprenorul, este mult, mult mai probabil și este chiar indicat ca înaintea deciziilor importante sau deciziilor strategice sau a oricăror măsuri care necesită o anumită consultare, să o facă cu cei mai buni specialiști în domeniu, astfel încât să-și bazeze decizia nu doar pe simțurile lui și pe strategia în care el crede, ci să-și bazeze toată această decizie inclusiv pe opinia unui specialist în domeniu. Un antreprenor nu poate să fie specialist în toate domeniile. El este, cred, foarte bun în a simți business-ul și în a vedea potențialul. Dar dincolo de acest lucru, cred eu că este foarte util pentru el să apeleze la specialiști. Dacă nu o face din primul moment, cu siguranță în timp va învăța să o facă. Pentru că se va lovi de acele probleme și își va da seama că le poate rezolva mult mai bine cu ajutorul unor specialiști. Aici, la Consultanță pentru Siguranță, vorbim despre managementul riscului și de aceea aș vrea să o întreb pe doamna Osman. Acesta este un serviciu pe care mulți antreprenori ar trebui să-l externalizeze către specialiști, dar aș vrea să știu, în momentul în care am externalizat acest serviciu de risk management, mă asigur împotriva tuturor riscurilor. Bine, discutam că sunt riscuri care se pot asigura, riscuri care nu se pot asigura sau riscuri care se pot asigura doar într-o oarecare măsură. În momentul în care mă asigur, pot spune că am scăpat complet de această grijă? Da. Există percepția care este ușor greșită,
că dacă am asigurare, am scăpat de grijă. Asigurarea însă nu este un panaceu universal. În primul rând, asigurarea trebuie să fie bine făcută și așa cum vorbeam și în emisiunile trecute și cum am vorbit și mai devreme, trebuie să pornești de la riscuri, de la o radiografiere a afacerii și a expunerilor, după care consultantul de risc propune o serie de elemente, de măsuri care împreună pot duce la limitarea riscurilor, la minimizarea lor, uneori la evitarea lor, alteori la finanțarea lor prin asigurare. Asigurarea însă, așa cum spuneam, este doar un instrument de finanțare. Deci trebuie să ne asigurăm că este bine încheiată, ca să o putem utiliza în cazul în care se produce un risc ce este asigurat. În al doilea rând, trebuie să ținem cont de faptul că despăgubirea vine întotdeauna cu un decalaj de multe ori semnificativ între momentul producerii unui eveniment și momentul în care, să spunem, au fost făcute reparațiile sau afacerea este din nou la capacitatea dinainte de producerea evenimentului, termen în care trebuie să găsești alte resurse pentru a finanța recuperarea după producerea evenimentului. Așa că și antreprenorul trebuie să fie în continuare preocupat de alte măsuri de care trebuie să țină cont, astfel încât să beneficieze cât mai bine de asigurare și să-și repună afacerea pe picioare. Domnule Sas, o ultimă întrebare la care aș dori un răspuns cât se poate de scurt, dar concis. Care sunt 3 ingrediente de care un antreprenor are nevoie pentru a lansa o afacere și pentru a o menține pe piață? Eu cred că setul de calități sau de însușiri de bază trebuie să includă munca, trebuie să includă seriozitatea și cred că aceste componente sunt necesare în aproape orice ce facem. Cred că fără muncă și fără seriozitate este un pic mai greu. Sigur, dacă are capacitatea de a anticipa ce se întâmplă în domeniul lui, va fi un manager de succes. Dacă este un vizionar și poate să anticipeze ce se întâmplă peste ani și ani în domeniul acela, atunci va avea o companie de mare succes. Domnule Orlando Stas, președintele Consiliului Directorial Renania, și doamna Iulia Osman, director executiv Raiffeisen Insurance Broker, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la emisiunea de astăzi. Doamnelor și domnilor, așadar am văzut cum ar trebui să se comporte un antreprenor pentru a lansa o afacere și a o menține pe piață. Am văzut și ingredientele de care are nevoie pentru acest lucru astăzi la Consultanță pentru Siguranță. Sunt Ana Maria Vasile, ne revedem și săptămâna viitoare. La revedere!